Ok, salutare! Astăzi trebuia să fie o zi ca oricare alta, însă, din fericire, asta a sosit în poștă. E adresat mie. Mă rog, știu cu capul în jos. Florian Răzvan Daniel. Știu cam ce ar trebui să fie plic, însă hai să vedem dacă adevărat cei de la Fond Curier s-au descurcat bine la lectura asta. Deodată mă făceau să aștept, dar așa. Am comandat ceva de pe euromania.com. Lista de tricuri. Mersi fain, tocmai pierdusem pe mea, așa că o să prindă bine. Cred că a căzut ceva. Sfori. 2 seturi de sfori, de 5, mov, ca de obicei. Îmi plac detaliile astea de pe ele cu Romania, foarte tare. Îmi place cum sunt împachetate așa, le împiedică, nu se încrucesc. Ok, și the big baby, frumușață, ai ajuns. E un yo-yo. Și în orice yo-yo. Acum o să-l țin așa un pic în lumină. E un Deviate 88. Un yo-yo metal care arată incredibil de frumos și a cărui cutie e un pic ruptă, dar nu contează. Să vedem. Sfara galbenă de nume. Și înăuntru, desigur, yo-yo. Am decis să-mi iau un yo-yo pentru că pur și simplu m-am săturat să salivez fața calculatorului, uitându-mă la ce există, ce yo-yo există. Muzeul ăsta e greu de discut, sau așa. Asta e. Așa arată. Vedeți, rulmentul mijloc. Are un gap foarte mare. Adică foarte mare, mai mare decât ceea ce am avut eu până acum sau ceea ce jucătorul meu până acum. Un Lane Fury. După cum se vedem, e ceva mai mic decât Lane Fury. Diametrul lui Lane Fury e undeva la 64 de milimetri, pe când Deviate 88, am uitat să spun cum îl cheamă, are undeva la 60 de milimetri. Gap-ul e doar cu ceva mai mare, e de 5 mm față de 4,53, cât 4,50 ceva, cât are Lane Fury. Rulmentul, wow, e foarte alunecos. Eu am un rulment concav pe care îl folosesc pe Lane Fury și pe care e foarte probabil să-l pun și pe Deviate 88. Însă, m-am uitat înainte să ajungă yo-yo-ul la o grămadă de unboxing-uri, review-uri și alte cele despre Deviate 88. Și se pare că o grămadă dintre jucătorii care și l-au comandat au spus că yo-yo ăsta are un gap atât de mare și un sistem de răspuns atât de bun și bla bla bla, încât nu are nevoie de un rulment concav. Cam asta ar fi de spus despre yo-yo. Foarte entuziasmat de el, l-am ales pe cel roșu. Bindurile par să fie foarte, foarte strânse. E grozav faptul că stă bine în mână. Pot să-l prind și tocmai acum l-am scos din plic, n-am făcut nici măcar un trick cu el.
Profilul e adâncit chiar bine, ceea ce e grozav pentru thumb grinds, dacă vă interesează și ce fac. Eu încă nu știu să fac, urmează să învăț multe, după cum o să vedeți și voi. Nivelul meu de joc e undeva intermediar spre avansat, sper să ajung la avansat în ceva vreme. Și acum o să opresc asta și o să vedem câteva tricuri, dacă mi-e cu ele.